v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Astăzi vreau să mă apuc să construiesc o casă mare. O să trebuie să fac ironul, cred că s-a prăjit ironul. Eu am făcut asta off camera, tot ce e aici. Și asta am făcut-o off camera. Văd că mi-a dat 2 bucăți de iron mici și mie îmi trebuie 3. Nu contează că nu mi-a dat iron, adică. Deci 3 bucăți pentru prăjirea unui. Așa. Deci, cum ziceam, trebuie să am închis eu puțin videoclipul și m-am pus eu să tai lemnul așa mai repede. Am tăiat niște copaci, tot de la pădurea mea de mi-am făcut-o. Nu mai rămas nimic. Mai las vreo 3. O să cadă copaci astea, frunzele și cu merele, o să-mi dea niște mere și eu din merele alea mă duc în mină să găsesc aur, să fac niște iron merdeușă. Așa, am făcut o prostie când trebuie niște lemn nefăcut. Mi-am făcut un topor din iron ca să sparg mai repede, că cu ăla de piatră sparge greu. Aici am fost eu de mi-am luat iron, tot mai jos. Are multe mine. Și vreau să termin în ziua astăzi videoclipul. Nu o să dureze, o să dureze de maxim 5 minute. Dureze puțin asta, că nu mai am multă baterie și vreau să-l termin. Și consum mai repede, nu știu ce, la baterie. Și vreau să fac repede un videoclip de maxim 5 minute. Cred că aici o să fie casa. Nu o să terminăm casa fix azi, mai ar fi. Că deja are 20 bateria și consumă repede. Deja 3 minute. Nu uitați să dați like și să vă abonați, vă rog. Un like și o abonare înseamnă o casă terminată. Dacă nu am like-uri, nu termin casa. Vă rog frumos să nu uitați să dați like, să vă abonați. Please. Nu cred că o să mai dureze de 5 minute, că nu cred că mai durează la baterie. Ba da, 5 minute fix. Și așa. Nici nu am consumat un steak de lemn. Cred că aici o să închidem episodul. Scuzați-mă că e așa scurt, dar nu am baterie și dacă avem baterie mai voi filma încă unul mai târziu.
uitați să dați like și să vă abonați. La revedere!